n-aduce nici cu Ina. Și satul mare e un oraș mare, ai mei petrec până când soarele răsare. Și când se lasă seara de Hocorești în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. de grande, acum eventi, tipa e din Sibiu și e în parametri. E zi cu soare, ea pleacă la plimbare spre București ca să se joacă în deplasare. E și naturală și-a uitat acasă rujul, s-ar întoarce după el, dar e prea departe Clujul. N-o cheamă Iulia, dar vine de la Alba, distanță mare, domnule, s-a tocit și talpa. Și vine din Galați, de acasă, frate, și vine din Galați, de acasă, frate. Și când se lasă seara de București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara de București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Vinul e bun, nu mai e de miseche, vin diesel acum. În Baia Mare și Arad nu stăm pe loc, fetele sus pe toc, vă pup ceara stop. Și când se lasă seara de București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara de București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Centimetri, tocuri vrea să facă vraiește. E din Constanța, ca ea n-a văzut Franța. Îți taie respirația, tu cheamă ambulanța. Care accent, dar nu e de la dance, e de la Iași, că 15 centimetri, tocuri vrea să facă vraiește. E din Constanța, ca ea n-a văzut Franța. Îți taie respirația, tu cheamă ambulanța. Care accent, dar nu e de la dance, e de la Iași, că merge acasă des. Nu e Antonia sau Corina, nu-i nici Alexandra, stai că n-aduce nici cu Ina. Și satul mare e un oraș mare, ai mei petrec până când soarele răsare. Și când se lasă seara de București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. Și când se lasă seara din București în Timișoara, oamenii mei nu stau deloc pe loc, când mă femei urcate sus pe toc, toc, sus pe toc. acum eventi, tipa e din Sibiu și e în parametri. E zi cu soare, ea pleacă la plimbare spre București ca să se joacă în deplasare.